Așa, bun. Ia-te, domne, aici. Aha. Amortizoare de mașină de spălat Zanussi. Așa. Motor de mobră. Asta e motor de mobră. Așa. Rezervoare de la aerotermă de Mercedes. Cutie de Opel. Opel Record din 66 în 4 viteze. Transmisie prin cardan. Și duce la grupul de spate fără diferențial. Așa. Și ăsta e. Păi îl trage pe calculator. Nu mai, lasă, că mai veniți. Că mai veniți, nu-i problemă. Durează mult, mă? Da, până se instalează tot. Unde îl opresc? Tot aici? Da. Și ăsta-s eu.